Cea mai grea chestie pentru un vrăjitor, ca și pentru unul mare ca mine cum sunt eu, e să scormonez după ingrediente și ciuperci și șopârle și broaște moarte. Și scorpion. Ce asta? Luăm niște pir și volbură, Papa Ștrumf. Da, Ștrumfițu, și niște nemțișori. Oh, tare îmi place mirosul de ierburi proaspete. Da, și mie. Ai grijă pe unde strumfești. Mulțumesc, Ștețule, ai găsit nemțișor. O, cu plăcere, Papa Ștrumf. Vezi? Dacă nu reușești să faci ceva, cheamă-mă, pentru că eu nu las o piatră neîntoarsă. Așa că nu mă mai chemați. Hei, Ștețule, cred că avem toate ierburile de care avem nevoie. La revedere, Iazule, și nemțișor și... Oh, ce s-a întâmplat, Papa Ștrumf? Ștrumf, fugiți! Ajutor! Oh! Ajutor! Oh! Iată, uite, ce micuți sunt! Eu nu sunt nicio micuță! Da. Cine ești? Eu sunt Ștrumfița, dar tu cine ești? Sunt Morden, vrăjitorul regiului Argon. Micuții ăia! Fascinante, vedeți! Poate găsesc să le folosesc la ceva. Ieșiți de acolo, micuți sticăloși. Păftim, așa o să rămâneți pe loc. Rege Argon, ce mai vrea și despotul ăsta nesătul? Ce ne face Papa Ștrumf? N-ai grijă, găsește Papa Ștrumf o soluție, nu-i așa, Papa Ștrumf? Mă gândesc, Ștețule. Morden! Ah, unde o fi mizerabilul ăla de vrăjitor? Simt că-mi pleznește burta. Și mie, Sire? Nu vine să cred că am mâncat toată chestia aia. Ați sunat, Sire? Vrăjitorule, pregătește o licoare care să ne potolească durerea de stomac. Da, Sire, o voi prepara, Sire. Bine, guțule, mă cazi pe cap. Scuze, Ștețule, așa e mai bine? Cu plăcere. Ai grijă, Ștețule. Ce cer, Papa Ștrumf? De ce nu mi-o cere regele să fac o vrajă sau să invoc vreun spirit sau vreo arătare? Mă duc să-i prepar o licoare pentru un flac de durere de stomac și măcar n-am o rețetă pentru o chestie așa ridicolă. O să-i dau ceva. Un pic de ulei de brebenel, niște pir, un strop de răiure, un strop de ulei de ricin. Toți ne vine rău. Perfect. Vrăjitorule, licoarea ta e greșită. Ce ai spus? Ca să calmezi durerile de stomac, ai nevoie de sirop de ștrumfragi și mușchi de munte și... Spui tu mie, marele Morden, cum să tratezi o durere de stomac? Mă faci să râd. Să nu zică că nu l-am avertizat. Da, cine râde primul ștrumfește mai puțin și cine râde ultimul ștrumfește cel mai bine. Sau ceva cam de felul ăsta. Ce gust groaznic! Vă simțiți mai bine, Sire? Nu! Mă simt mai rău ca niciodată! Poate că ar trebui să mai beți încă un pic. Încă un pic? Adu-mi o licoare care să-mi facă bine, vrăjitorule, că altfel o să putrezești în temniță! Ai priceput? Da, Sire! Firar să fie, acum chiar că am dat de belea. Poate că ar trebui să... Să-l asculți pe Papa Ștrumf? Ce? Papa Ștrumf știe toate rețetele. Știe de toate, Papa Ștrumf. Ești vrăjitor? Păi mai folosesc niște rețete din când în când. Poți să-i recuiești durerea de stomac a regelui? Da, dar numai dacă ne lași să plecăm. Fie, treci la treabă. Îmi dai cuvântul tău, vrăjitorule? Sigur!
Cuvântul lui Mordeini e cu un cuvânt de onoare. Vrăjitorule? Da, sire. Te-ai descurcat bine. Mă simt iar ca un rege. Mulțumesc, sire. Știam că se va fi sire. Licoarea a fost perfectă. Sigur că da. Dacă Papa Ștrumf ștrumfește un leac, ești lecuit. Pentru că Papa Ștrumf întotdeauna... Liniște! Mordain, nu ne-am ținut de cuvânt. Acum e rândul tău. E timpul să ne lași să plecăm. E cale lungă până în satul nostru. Nu v-am spus. M-am răzgândit. Rămâneți aici, toți. Mi-ați fi de ajutor pe aici. Vrăjitor bătrân și ticălos, ai promis? Așa e și te-am auzit cu toții, nu-i așa, Papa Ștrumf? Liniște, de acum încolo faceți ce vă zic eu, pentru că altfel vă prăjeți pilicica aia albastră. Repede, ne îndreptăm spre margine. Bă, ce-i asta? A dormit la loc. Dacă țin eu bine minte, scara e pe aici. Luați-o pe aici. Nu putem să ștrumfim pe acolo? Doarme cineva, papa? Cum ieșim de aici, Papa Ștrumf? E deschis în fereastra aia și țineți minte. Șoareci netrebnici. Păzea, Papa Ștrumf! Mulțumesc, Ștrumfițo. Nu mă mai mișc așa de repede ca pe vremuri. Sunteți de fel? Da, Papa Ștrumf! Cine sunteți voi? Suntem ștrumfi, dar tu cine? Păi, eu sunt regele. Cine altul? Ce căutați voi aici? Vrăjitorul ăla îngrozitor și ticălos ne ștrumfrăpit. V-a ștrumfrăpit? Mordain? Sire? De ce nu mi s-a spus nimic despre vietățile astea? Vietățile? Mărșav și ticălos, ce ești, Mordain? Aștept un răspuns, vrăjitorule. Mărșav și ticălos și îngrozitor. Păi, îi păstrăm ca surpriză pentru ziua ta de naștere, sire. Ziua mea de naștere? Foarte bine. Dar cine sunt? Cu ce se ocupă? Cu ce ne ocupăm? Ascultați aici, cer să... Cu ce se ocupă? Păi, sunt saltimbanci. Da, saltimbanci, sire. Saltimbanci, zici? Dar ăla cu barbă pare prea bătrân ca să mai facă salturi. Am doar 542 de ani. Ăla e inutil, sire. Îl țin doar ca să facă curat prin controlele laboratorului meu. Foarte bine. Păstrează-l, dar să joace ceilalți pentru mine imediat. Da, sire. Vrăjitor, ticălos și îngrozitor. Orice ar fi, spectacolul trebuie să continue. Ascultați, Ștrumf, Papa Ștrumf și ceilalți trebuiau să se întoarcă de mult, trebuie să mergem după ei. Tracăr, cântărețul, lacomul, leneșul, glumețul, țâvnosul. Urăsc să mă înscriu voluntar. Urma nu-ți spune nimic, detectivule? Urma spune întotdeauna ceva, voinicule. Trebuie doar să știi ce cauți. Aha! Urmele se opresc aici. Ai vreo idee, detectivule? Măi să fie, astea sunt urme de om. Au fost ștrumfi răpiți. Ei, las că punem mâna pe omul ăla. Hai să pornim.
papaștrumf? Da, și eu. Nu, nu vă faceți griji pentru papaștrumf? Nu ne-ar lăsa el de izbeliște? Nu fi chiar atât de sigur. A, salut, ștrumfișorii mei. Papaștrumf, te simți bine? Mai bine ca niciodată, istețule. Tocmai l-am ajutat pe prietenul meu, Mordain, la un experiment. Prietenul tău? Pe ăsta? Ajunge. E timpul să-l distrați pe regele Argon și pe cavalerii săi. Istețule, bleguțule, m-am gândit cum să scăpăm de aici. Și mi-a venit și mie o idee. Ascultați, nu trebuie decât să cântăm groaznic și regele o să ne urască. Da, și pe urmă? Pe urmă o să ne dea afară. Exact la asta m-am gândit și eu. Cântați, ștrunfi, cântați! Da, da! Ce e asta? Ce înseamnă asta, vrăjitorule? Sire, probabil că e doar în gât. Dar priviți ce frumos dansează. Dansați, dansați, ștrumf, dansați. Dansați, dansați, ștrumf, dansați. Menestrelii ăștia îmi provoacă dureri de stomac, vrăjitorule. O, istețule, are efect. Sigur, ideile mele întotdeauna au efect. Bravo! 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 Oh, fin ar să fie! Nu iese deloc așa cum trebuie! Mordain, ștrumfii ăștia sunt cei mai amuzanți dansatori! Nu v-am spus eu, sire! Vor dansa mâine la banchetul de ziua mea! Papa ștrumf, o să ne ajut să evadăm? Să evadați? De ce vreți să evadați? Nu vrei să mergi acasă, papa ștrumf? Nu, nu, bleguțule, pentru mine aici înseamnă acum acasă. Aici înseamnă acasă? Păi bine, papa ștrumf, dar... L-ați auzit, ștrumf, o să rămâneți aici cu toții pentru totdeauna. Vrăjitor ticălos! I-ai făcut vraj lui papa ștrumf! Ștrumfiță mică și stață, dacă nu cooperezi, o să-ți fac și ție vraj. Nu mai e mult. Ah, după mine, ștrufii mei. Da, pe ei, pe a. Acum mai adăugăm un strop de pelin, 3 frunze de sarsaparilla, 4 grame de spânz și suc fierbinte de rădăcină de mandragoră. Ai grijă, papa ștrumf, licoarea asta trebuie să aibă efect. A, ți-o garantez, stăpâne Mordain? Trebuie să o încerc, dar pe cine? Nu-mi vine să cred că am mâncat toată chestia asta, mă simt groaznic. Vrăjitorule, mai dă-mi un leac pentru stomac, că nu mai pot. Sigur, sigur, tocmai am făcut unul. Are efect, rețeta are efect. Acum îmi pot pune planul în aplicare. Confrații noștri ștrunfi sunt în castelul acela. Atunci să ștrunfim într-acolo. Drumul e liber și țineți aproape. Nu așa de aproape. Mai să fie, simt miros de... Cavaleri, călare zic. Eu zic, dați-i ștrumfeală. Un pic mai aproape, a? Haideți. Locul ăsta e așa de mare. E ca și cum ai căuta ștrumful în carul cu fân. Nu te mai frământa, lacomule. Îi găsesc eu după miros.
Trebuie să începem artificiile pentru ziua regelui, iar tu, Papa Ștrumf, ai să mă ajuți. Păi ce nu e de partea mea, stăpâne Mordein? Papa Ștrumf? De ce i-a spus stăpâne? Și Ștrumfița, Istețul și Bleguțul, oare unde or fi? Sunt aici, înăuntru. Oh, uitați-i pe voinicul și pe detectivul și... Ștrumfilor, suntem aici sus! Oh, Ștrumfițile, repede de aici! Sunteți gata, Ștrumfilor? Catapultați! E înțepenită încuietoarea. Voinicule, grăbește-te, se întoarce ticălosul ăla de vrăjitor. Repede, coborâți pe frânghie. Ce asta? Fai, nu se poate, au evadat. Regele o să mă scurteze de cap. Papa Ștrumf, mai umple câteva rachete până îi găsesc eu pe ștrumfii aia nerecunoscători. Nu puteam să ajungă prea departe. Da, stăpâne Mordein? Dar ce-a pățit Papa Ștrumf? Ticălosul ăla de Mordein i-a făcut vrăj. Și trebuie să ștergem până nu se întoarce Mordein. Da, dar... E clar că răspunsul se află în paginile acestor cărți. E clar. Păi să ștrufească fiecare câte o carte și să începem să căutăm antidotul. Aha! E primit, vedeți? Ăsta e! V-am spus eu că am să-l găsesc! Acum tot ce avem de făcut e să facem amestecul. Dar noi nu suntem alchimiști. Papa Ștrumf l-ar putea face. Pot și eu! La urma urmei sunt asistentul lui Papa Ștrumf și nu degeaba. Nici nu sunt cineva care să nu fie luat în seamă. O, Papa Ștrumf! Ștrumfilor, stăpânul Mordein e tare supărat. De ce ați fugit? O, Papa Ștrumf, am găsit o rețetă care o să ne facă să cântăm și să dansăm mult mai frumos. Poți să ne amestești tu ingredientele? Ce idee ștrumfească! Stăpânul meu o să fie tare încântat. Cred că am mușcat bomeala. Să sperăm că o să-și facă efectul licoarea. Și ultima chestie, dar nu cea din urmă, un praf de piper. Gata! Mulțumim, Papa Ștrumf! Ștrumfițu? Istețule? Bleguțule? Doar ce s-a întâmplat? Papa Ștrumf, ești din nou tu însuți! Întrebări îngrijorare! Da, acum mă simt bine, dar trebuie să-i vadăm înainte să se întoarcă... Mordein? Oh, Papa Ștrumf, i-ai găsit! Dar ăștia l-ați dău de apărut. Au venit să mă salveze, stăpâne Mordein, dar i-am prins eu pentru tine. Excelent! Cu cât sunt mai mulți ștrumfi, cu atât îl va ține pe rege mai ocupat cu distracția. Bravo ție, vrăjitorule, că mi-ai adus atâtea vietăți din astea albastre. Să cânte, menestrelii! Haideți! Stați, sire, mai întâi artificiile, în onoarea zilei dumneavoastră de naștere. Bravo, Mordein! Bravo! Chiar o să vă placă următorul grup de artificii în înălțimea voastră. La mulți ani, sire! Acum, în timp ce tu și prietenii tăi grași mâncați muște, eu am să-ți fur tot aurul. Da, ce-i asta? Hă, elise înapoi, Ștrumf și Alnici, mai repede, înapoi! Mai repede, ștrumfișorii mei, mai repede! Am pus mâna pe voi! Nu! Ce s-a întâmplat? Mordein v-a făcut vrăj. Mordein? Și tu ai anulat vraja? Păi sigur că da. Dacă nu era Papa Ștrumf, ai fi rămas broască. Chiar așa?
și rămâneai și fără aur. A, voi ștrumfii ăștia sunteți voi mici la trup, dar aveți o inimă mare. Vă sunt profund îndatorat. Luați pocalul ăsta din aur, vă rog. Vă mulțumim, majestate, dar noi n-avem ce face cu aurul. Dar eu m-aș simți onorat. Nu, noi vrem doar să ne întoarcem în satul nostru. Așa să fie, micuții mei prieteni. Detectivul, voinicul, ștrumfița, instensul, blegoțule, leneșul, glumețul, glumețule! Așteptați-mă și pe mine, papa ștrumf, stai! Glumețule, unde ai fost? Tocmai i-am făcut regelui o surpriză de ziua lui. O surpriză? Da! Știam eu care simțul umorului e simpatic. Da, o să venim și trebuie. Nu mai ține nimic. Prezintă cu mândrie nemaipomenitele aventuri ale lui Robin Ștrumf și ale ștrumfilor voioși. Robin Ștrumf! Mulțumită talentelor mele sclipitoare de regizor! Aceasta e cea mai ștrumfoasă piesă pusă în scenă vreodată! Dă drumul odată la spectacolul Instenzule! De fapt, probabil că sunt cel mai mare regizor din istoria lumii! Hai, da, treaba, datele pe scenă, hai! Vrem Robin Ștrumf! Mai sunt și un actor incredibil, talentat, așa cum veți vedea în curând. De fapt, sunt atât de talentat că nu-mi vine să cred cât de talentat sunt. Sunt un geniu, nu e prea mult de spus. Urăsc geniile! Bravo! Salut, ștrumfimea voastră! Bună ziua, ștrumfimea voastră! Proștilor, ați adunat taxele de la ștrumfi? Păi, de fapt, Prințe John, banii au fost furați! Da, Robin Ștrumf! Robin Ștrumf! Robin Ștrumf! Numai asta au de la voi, caragio ștrumfi! Lady Marian, ștrumfește-o încoace! Lady Marian, am nevoie de un plan ca să-l înving pe ticălosul ăla de Robin Ștrumf. Oh, Prinț John, atunci vei avea nevoie de cel mai sclipitor nemilos de temut ștrumf din tot Nottingham Ștrumf. Ai dreptate, șeriful din Nottingham Ștrumf. Șerifule, ștrumfește-o încoace. M-ai chemat, este ce? Sire? Ce ștrumfesc imediat, istețule? Iată, îmi pare rău, sire. Adică, istețule, adică... Poftim, istețule, e ca un castel adevărat acum. Șerifule, tu ești cheia pentru planul meu să-l înfrâng pe Robin Ștrumf. Care-i planul să-l înfrâng pe Robin Ștrumf? O să avem nevoie de o mulțime de ștrumf bani? Da, ștrumf bani! Urmați-mă! Aici sunt banii de taxe pe care i-am adunat fără milă de la toți ștrumf țăranii și ștrumf ținuții. Pe restul i-a furat ticălosul de Robin Ștrumf și i-a dat înapoi la săraci. Șerifule, treaba ta e să... Care-i treaba lui? Să se mascheze. O, da, să te maschezi. Și pe urmă? Să mergă în pădure cu ștrumpanii. Da. Și să te duci în pădure cu ștrumpanii. Și pe urmă? Să-l păcălească pe Robin Ștrumf ca să te atace și pe urmă să-l prinzi chiar tu. Ai priceput? Voi cei trei caragioși, duceți-vă cu el. Aș vrea eu, dar trebuie să-i dau lui Fly să mănânce. Sunt sigur că se descurcă șeriful, pa, pa. Am programat un pui de somn. Dacă nu vă duceți, vă arunc pe toți în temniță. Pune-mă și pe mine la socoteală. Nu mai plan. Cine vrea să tragă un pui de somn? Tare ne mai place viața asta veselă și prosperă cu Robin Ștrumf în ștrumf pădure.
Și de la norocul să reia locul, știm că orice sclav ar face asta. Au! Oh, te rog, fii mai cu grijă, micule John. N-aș vrea să văd distrus ceva frumos. Robin, Robin! Lady Marian, ce radioasă arăți! Ești frumoasă! Ești aproape la fel de ștrumfoasă ca și mine. Șeriful vine încoace cu ștrumf banii. Vrea să te păcălească. Șeriful? Să mă păcălească pe mine? Robin, îi văd ștrumfind-o încoace. Trumfiți-o pe pozițiile voastre, ștrumf voinici. Bică, tocmai la ora mesei de prânz, urăsc să mănânc și pormesc să fug. Ia uite, suntem doar niște cători lipsiți de apărare care trec printre pădurea spământătoare. Robin, uite că vin încoace, uite. E timp, e timp. Cum îmi stă costumul, a? Sper că Robin Ștrumf nu ne atacă și ne ia toți ștrumbanii. Salutare, ticăloși mărșavi. Robin Ștrumf? Vai, nu! Ba da, ia dați încoace toți ștrumbanii voștri. Nu! De data asta ai atacat ștrumfii care nu trebuia, Robin Ștrumf. Bă, serios? Ha? Știai că venim. Șmecher, nu-i așa? Ajutor! Robin, ajutor! Robin, ajutor! Să mă ajute un ștrumf! Mă rog, ajutați-mă! Mă rog! Nu te teme, dragă Lady Marian. Originalul Robin Ștrumf este aici. Oh, Robin, te iubesc! N-aș putea zice că-ți fac o vină din asta. Călătorie plăcută, frumoasă, Marian. Oricine ai fi tu. Știi exact cine e Robin Ștrumf. Ea ți-a spus că venim, nu este așa? Zi, nu-i așa? N-am mai văzut-o în viața mea. Rămâi cu bine, frumoasă copilă. Cât despre voi patru? Mii de mulțumiri că ați contribuit cu acești bani și cu acești armăsari buni la bunăstarea țăranilor din Notting Strumpf. Cale bătută înapoi, prea nobililor. Dar nu am să fac somnul la timp. Ștrumfiță! Și spuneți-i prințului John că Robin Ștrumf și ștrumfii lui voioși se vor lupta cu el până se întoarce regele Richard pentru a apăra adevărul, dreptatea și calea cea dreaptă și ștrumfească. Oh, Robin, ești dat naibii. Ștrumf, neghiobi! Trebuia să-l atrageți pe Robin Ștrumf în capcană, nu invers! Proștilor, a trebuit să vă muiați capetele, nu picioarele! Dar, sire, știu că Lady Marian i-a spus lui Robin Ștrumf că venim. Apso Ștrumf, imposibil! Lady Marian mă iubește din toată inima! Încă nu mai țin minte prima clipă când m-a văzut. Săgeata lui Cupidon i-a pătruns ștrumfește chiar în inimioară. Tocmai mi-a venit o idee și mai sclipitoare. Am să organizez un turnir de tras cu arcul. Robin Ștrumf nu o să poată rezista tentației și o să vină. Dar, sire, Robin Ștrumf o să câștige toate probele. Păi sigur, capsec, tocmai asta e ideea. Chiar dacă vine mascat, o să știm toți cine e. Da, și cum o să știm? Pentru că el va fi învingătorul și pe urmă am să-l ștrumfesc. Frate, ce tare mi-am dat cu ciocanul peste degete. Turnul de tras cu arcul mâine este fantastic. La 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 la. Eu sunt scumpă, cea mai scumpă, Sir Ștrumf Minune. Intră. Ah, porumbița mea, văd că te pregătești pentru turnir. Ăsta e cel mai sclipitor plan al meu, dintr-un șir întreg de planuri. Nu e decât o capcană să-l prind pe Robin Ștrumf. Da? Adică, e un plan sclipitor. Și știi ce crede Sir Flynn? Că tu ești o prietenă de-a lui Robin Ștrumf. Nu-i ridicol? Da, ridicol. Închipuieți, odată ce scap de Robin Ștrumf, ne putem căsători. Nu-i Ștrumf minunat? Da, ridicol. O
să fim atât de fericiți împreună. Ai mare noroc cu mine. Fecioare dintr-o regatul ștrumfesc, ar da orice să se mărite cu mine. Uite cu ce s-ar alege. Gata, Robin? Dă-i drumul. O să câștige turnirul cu ușurință, Robin. Da, ești cel mai ștrumfos arcaș din Notting Strumpf. Așa e, așa e. Duce la turnir, e o capcană, e una dintre capcanele ridicole ale prințului John. Nu-ți face griji, Lady Marianne, mă duc mascat. Nu, Robin, o să te aștepte, te rog, nu te duce. N-ai grijă, Lady Marianne, la urma urmei, țăranii au dreptul să vadă ce strălucit arcași sunt. Nu-i așa, ștrâmbi voioși? Așa e, Robin. Ce să mai zic? Ștrumf, cel mai ștrumfos arcaș de la curtea regală. Șeriful? Șeriful din Notting Strumpf. Dacă nu trebuie decât să ștrumf nimerești, punctul ăla mare și eu, nu? Păi pare destul de simplu. Imbecilul ăla, Sir Fairbanks. Șeriful din Notting Strumpf. Nu, prostule, săgeata. Ah, da, săgeata. Ce-ați zice de un pic de entuziasm, țăranilor? Ura! Există vreun ștrumf care să tragă mai bine de atât? Vai, Robin. Câteodată mă mir și eu de mine. Doar un ștrumf putea să facă asta. Și acela e Robin Ștrumpf. Arestați-l. Aruncați-l în temniță. Și legați-l! Asta nu mă deranjează, prințe John. Și înlănțuiți mâinile. Nici o problemă. Și luați arcul și săgețile. Luați și oglinda. Nu, orice, numai asta nu. Ești terminat, Robin Ștrumpf. Terminat. O să putrezești aici până la sfârșitul zilelor tale. A zis cineva ceva de putrezit? Și apoi să înceapă spectacolul, nu? Eu așa zic. Să înceapă spectacolul. Cine e acolo? Aha! Dacă e ceva ce nu suport, e să văd țăranii că mănâncă bine. Căutați banii! Eu caut aici. Eu să caut în gunoi. Eu caut supat. Eu caut aici. I-au căpătat de la Robin Ștrumpf! Arestați-i! Nu vă rugăm, suntem nevinovați! Legați-i la un loc cu ceilalți! Când o să afle Robin Ștrumpf, o să ne salveze! Da, Robin Ștrumpf o să ne salveze el! Deci n-ați aflat! Bună, băieți! Ha! S-a zis cu Robin Ștrumpf! Hai să o ștrumpim de aici! Ce facem acum? Nu mai suntem prea voioși fără Robin? Sunt așa de îngrijorat pentru Robin că nu sunt stare de nimic. Nu pot să mănânc, nu pot să dorm, nici versuri nu mai pot să compun. Și eu la fel, nu mai pot să mănânc, nu mai pot să mănânc, nu mai pot să mănânc. Mă rog, nu e întru totul adevărat. Micul John, călugăre ștrumf? Lady Marianne! Hei, ce-i cu voi aici în toiul nopții? Poftim, îmbrăcați-vă cu hainele astea. Am un plan să-l eliberez pe Robin. Hai să o ștrumfim.
sunt iarăși liber. Ce noroc pentru mine. Până acum e bine, Robin. Nu ne-a văzut niciun ștrumf. Ce ștrumf ar fi atât de fraier încât să se atrează la ora asta din noapte. Iată, voi cine sunteți? Păi suntem gărzile, șerifule. Mutăm prizonieri în altă temniță. Măi, Sofie, nu știu nimic de chestia asta. Nu semănăm noi a gărzi? Bă, cred că, da, mare păcat de tine, Robin Ștrumf, o să rămâi în temniță pe veci. Ești un ștrumf fără suflet, șerifule. Lady Marian, acum că am rezolvat-o cu Robin Ștrumf, simt că pot să te întreb ceva. Lady Marian, vrei să... E miezul nopții și tot e în ștrumf regulă. Nu acum, ștrumf neghiob. Am vrut doar să spun că gărzile îl mută pe Robin Ștrumf. Da, bine, bine. Cum spuneam, gărzile îl mută pe Robin Ștrumf. Stați, stați în numele legii. Robin, fugiți, nobili țărani. Lăsați-mă pe mine și pe ștrumfii mei voioși să luptăm pentru voi. Ce strategie avem, Robin? Strategie? Hai să o ștrumfim de aici. După ei! Să nu-i lăsăm să o ștrumfească! Coborâți, modul! Haideți, repede, repede! Haideți, dați drumul! Hai! Doamne, ștrumfe! Ce facem, Robin? Robin! Ah, Robin, îmi crește inima când te văd. Robin, grăbește-te, suntem prinși la pod. Una dintre petele astea nu să mai iasă niciodată. Robin, nu mai este un alt ștrumf ca tine. Așa e, Nicule John, așa e. Veniți înapoi, ștrumf tâlhar nerușinați de drumul mare. Au revoir, prințule John. Știu eu pe cineva care o să plătească pentru asta. Și o să plătească scump. E 12:35 în miezul de noapte și tot e ștrumf regulă. Ba nu e totul, neghiobule! A, ștrumfii mei voioși, ce bine de voi că m-am întors, nu-i așa? Da! Așa e, Robin! Te iubim, Robin! Ura! Vă mulțumesc, ștrumfii mei voioși, și eu vă iubesc pe toți. Chiar am zis eu asta? Robin! Robin! Ce s-a întâmplat, nobile țărane? Prințul John a închis un turn pe Lady Marian. În turn! A aflat că ea te ajuta să evadezi. De data asta, prințul John a ștrumfit-o prea departe. Acum că am împărțit în două ștrumf regatul, am să pun taxe fără scrupule pe cealaltă jumătate, iar pe asta nemiloase. Gata, Robin? Gata, s-o ștrumfim. Până se întoarce fraierul de frate meu, regele Richard, am să mă proclam eu rege. Trăiască regele! Salutare, ticăloși nenorociți! Robin Ștrumf! La dispoziția voastră! Puneți mâna pe el! Hupa! Suntem 5, iar tu ești singur! N-ai nicio șansă! Probabil că am ajuns în rai! Nu vrei să mai numeri o dată? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 contra 5? Acum are o șansă. Filosofie, acum noi n-avem o șansă. Ce ai zice să ne mai dai nouă vreo 2? Lașilor, n-o să mă împiedice niciun ștrumf. Legații, eu am de făcut o faptă eroică. Lasă-mă să fiu rege, Robin Ștrumf, pentru binele ei!
Bună, băieți! N-ai să mă ștrumfești niciodată, Robin Ștrumf! Ticălosule! Te pot ajuta cu ceva, ștrumfoios? Regele Richard, te-ai întors! Păi și ce e răul asta? Glumeam! Vreți să tăiați asta, sire? De asta depinde soarta întregului ștrumf fregat? Sigur! Călătorie sprâncenată! N-ai nicio șansă, Robin Ștrumf! Dă-te, bătut! Robin Ștrumf, îți mulțumesc că mi-ai protejat supușii regali cât am fost plecat. Mi-am dat tot o stenea la sire. Oh, Robin, ai fost minunat! Am fost, nu-i așa? Bine! Marian, un singur lucru este mai ștrumfos decât un sărut de-al tău. Un sărut de-al meu. Robin! Bravo! Mulțumesc, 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 confrați Ștrumf! Vă apreciez aplauzele pentru că îmi spun că recunoașteți când cineva este sclipitor. Urăți ce e sclipitor? Nu-mi recunosc decât o greșeală. Trebuia să joc eu rolul lui Robin Ștrumf. Terge-o de pe scenă, istețule! Da, Terge-o! Cochetul a jucat așa și așa, dar eu puteam să dau rolul lui o viață nouă. La urma urmei, ce alt ștrumf este mai și mai chic și mai... Mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc!